Bună și bine v-am regăsit! Astăzi am revenit cu noutăți 2024, mai este un video pe canal cu parfumuri lansate recent, lansate anul acesta și vorbim din nou despre noutățile din magazine pentru că am fost să testez Devotion Intense, m-a intrigat nota aceea de alune și am fost să testez Devotion Intense. Am Devotion în colecție, dar eram curioasă și de nota aceasta de alune din Devotion Intense, pentru că am auzit că este o nebunie de parfum. Și pentru că am fost să testez acest parfum, am zis să văd ce noutăți mai sunt și pentru că nu se poate să testăm prea multe parfumuri și am vrut să le pun pe piele, să le analizez, să văd cum se dezvoltă, să văd cum se usucă, deci am testat doar 4 parfumuri. Haideți să povestim despre ele, însă trebuie să știți că nu sunt parfumuri la care am avut mostre, nu le-am folosit așa cum se cuvine, să văd exact cum se dezvoltă ele, cum le simt în aer, cum proiectează, le-am testat pe piele și vă recomand să mergeți și voi să testați în magazine. Eu am fost în Sephora, acolo am găsit aceste parfumuri. Eram foarte curioasă de Hermes Barenia. Da. Este un parfum pe care eu l-am văzut la un moment dat postat prin noutățile parfumate și nu m-am gândit că o să-l găsesc în magazine, dar a fost o surpriză pentru mine că l-am găsit și am putut să îl testez. Hermes Barenia este un șipră lansat anul acesta și are ca acorduri lemnos, patchouli, cald condimentat, fructat, citric, ud, dulce, pământiu, floral și fresh. Iar ca și note avem așa: Miracle Berry, sunt niște fructișoare roșii, un pic acrișoare, așa am simțit eu în parfum. Și tot în vârf avem și bergamot. În mijloc avem crin alb ginger sau crinul fluture. Se spune că în fiecare sticlă există 100 de flori de crin fluture. Arată foarte bine, sunt niște floricele mici, așa albe. Și în bază avem patchouli, lemna, kigala și stejar. Parfumul acesta, să știți că mi-a plăcut foarte mult în deschidere. Per total, așa, este un parfum foarte impunător, puternic, elegant. Este și totodată confortabil, e lemnos, e foarte lemnos în deschidere. Îmi place foarte mult cum se simte aroma asta lemnoasă în parfum, are ADN-ul acela Hermes. Am simțit ceva din, cum se numește celălalt, imediat mă uit, un jardin a citere. Deci am simțit ceva din acel parfum acolo, doar că acest Barenia este mai puternic. Mie mi se pare că poate fi un parfum unisex, adică nu l-am simțit un parfum așa foarte feminin, dar cumva e un parfum pentru o femeie puternică, cel puțin în deschiderea asta mi-a dat senzația. Și culmea este că, după cum ați văzut, notele sunt așa: în vârf avem fructe, în mijloc avem crinul acesta special, crinul fluture, nu știu de ce se traduce așa, și în bază avem partea lemnoasă și patchouli, doar că eu am simțit că parfumul acesta se dezvoltă invers și chiar mi s-a părut interesantă chestia asta. Întâi am simțit partea asta patchouloasă, lemnoasă, cremoasă, cozy, și de-abia apoi parfumul a început să meargă cu partea asta florală și s-a uscat cumva ca și un parfum fructat, cu fructele astea roșii, un pic acrișoare, destul de proaspăt. Pentru mine este așa un parfum pentru primăvară, mi se pare foarte potrivit toamna, de exemplu. Bine, acum, desigur, este un parfum ca orice alt parfum, poate fi purtat oricând, dar vă spun așa ca să vă faceți voi o idee, că nu mi se pare un parfum de iarnă, de exemplu, cu partea aia lemnoasă super puternică, pentru că, de fapt, partea lemnoasă ține destul de puțin partea lemnoasă și apoi se dezvoltă și se duce într-o zonă din asta de șipră, fructat,
proaspăt, deci se dezvoltă invers pe piele, e interesant. Dar deschiderea îmi place foarte mult la parfumul acesta, mi se pare un parfum elegant, este frumos, testațil, nu este un parfum care să mi se potrivească mie 100%, dar nu zic că l-aș purta cu plăcere. E frumos parfumul, n-am ce să zic, testați-l, este un parfum matur, este un parfum elegant și chiar sunt curioasă dacă l-ați testat și ce părere aveți voi despre Barenia de la Hermes. Trecem mai departe la Chloé Eau de Parfum Intense. E bine, este un floral fructat, are ca și acorduri lemnos, trandafir, fructat, moscat, pudrat și dulce. Și ca și note avem zmeură, trandafir, cașmeran și cedru. Din punctul meu de vedere, acest Chloé Eau de Parfum Intense este varianta îmbunătățită a lui Chloé, varianta mai intensă, mai fructată. Rămâne trandafirul acela tânăr acolo. Eu, dacă nu mă înșel, în Chloé, nu l-am mai purtat de mult pe Chloé, dar este un parfum frumos, este un parfum feminin și acesta este tot așa un parfum feminin și elegant, un floral fructat, da. Dacă nu mă înșel eu, în Chloé simt un trandafir cu bujor, ei bine aici se simte mai mult un trandafir cu zmeură. Este mai intens și mai fructat, este tot așa trandafirul acela tânăr. Fructat. Eu îl simt și puțin spicy, mi se pare că este ceva piper roz acolo. Mi se pare că nu se îndepărtează foarte mult de Chloé, eventual l-aș înlocui pe Chloé cu acesta pentru că este mai intens, este ceva mai fructat, este mai puternic, este un pic lemnos și Chloé este mai floral, este mai diafan, mai romantic, aș putea să spun. Deci nu se îndepărtează foarte mult de Chloé, dar se observă diferențele și în cazul în care mi-aș dori să-mi cumpăr un Chloé și l-aș consuma pe cel pe care îl am, probabil că l-aș lua pe acesta de această dată. L-aș lua pe acesta de această dată, deși nu este chiar 100% eu Chloé, dar este un parfum frumos, romantic și feminin. Haideți să trecem mai departe la Devotion Intense, parfumul despre care v-am povestit la început, că de fapt după el m-am dus, pe el voiam să-l testez neapărat pentru că eram foarte curioasă de nota aceea de alune și acesta are ca și note alune în deschidere, floare de portocal și vanilie. Mă așteptam ca în deschidere să fie o aromă din aceea de alune, așa ca Nutella, să simt aroma aia de Nutella. Pur și simplu așa mi-am imaginat eu că miroase, dar și acesta mi se pare că este tot așa un devotion mai căruia i s-a adăugat ceva și l-a făcut cumva mai rotund și l-a, să zicem că l-a îmbunătățit și l-a făcut un pic mai pudrat, i-a dat o notă așa nati, dar nu mi se pare că se îndepărtează foarte mult de devotion pe care eu l-am în colecție și nu mi l-aș cumpăra și pe Intense pentru că mi se pare că sunt destul de apropiate. Îl am pe Devotion nepurtat, adică este nou pentru că mai am și o variantă mică, deci nu l-aș cumpăra și pe acesta, să am două, cum am făcut cu Burberry Goddess și Goddess Intense. Goddess mi se pare că este chiar o variantă light pentru tot anul și Goddess Intense mi se pare că este varianta aia pentru vreme rece, mult mai intensă și mai aici și diferită și ca miros totuși la Goddess. Ei bine, la Devotion nu mi s-a părut că mirosul este diferit așa. Avem aici ca și note alune, floare de portocal și vanilie, dar baza este tot Devotion și mi se pare că acesta este un upgrade pentru Devotion. L-au echilibrat puțin cu acele alune, este același Devotion, mai pudrat, deci găsim tot aroma aia
vanilată, dulce, cu niște citrice, dar parcă puțin mai pudrat, mai echilibrat și cu nota aceea un pic nati, dar nu se simt alune în deschidere, adică nu simți aromă de Nutella. Și mi-am mai notat eu aici că mă așteptam ca izul de alune să fie mai bine definit. Mă așteptam să fie intoxicant așa în deschidere sau măcar un iz pudrat de alune. În fine, mi se pare că nota aceasta este o bază pentru Devotion. Nu văd diferențe foarte mari. Chiar vreau să-l mai testez, poate o să pun mâna și pe o mostră să-l port sau să le compar pe cele două, pentru că eu când am ajuns acasă aveam pe mână deja Devotion Intens și am folosit pe cealaltă Devotion și sincer să fiu nu prea vedeam, nu știu, puțin m-a lăsat așa, nu prea sunt lămurită cu el, mie așa mi s-a părut că nu prea văd mari diferențe. Este mai intens, mie mi se pare că și Devotion este foarte intens. Mă rog, spuneți-mi și voi dacă le-ați testat și dacă vedeți diferențe încât să le aveți pe ambele în colecție, pentru că eu asta nu văd. Adică nu mi l-aș lua și pe Devotion intens. Dacă nu l-aveam pe Devotion, optam cu siguranță pentru Devotion intens, dar pentru că l-am, nu mai am nevoie de încă un Devotion. Haideți să trecem și la ultimul, v-am spus că am testat doar 4 pentru că vreau să le și analizez și să le simt cât se poate de bine, dar oricum nu le cumpărați blind, mergeți și testați și voi în magazine. Vorbim despre Million Gold de la Paco Rabanne, floral lemnos, n-am înțeles sincer ideea, e cam, adică nu mai este perioada lui. În orice caz, pentru noi, este pentru alții probabil, nu l-au făcut doar pentru noi, în alte țări e cald și bine tot anul. Deci avem ca și note flori albe, mosc și trandafir. Sincer, nu m-a tentat de când am văzut notele parfumul acesta, pentru că este unul destul de ușurel. Bine, nu mă refer aici ușurel că nu este intens sau că nu persistă, ba dimpotrivă, mi s-a părut că pentru un parfum moscat cu flori albe este destul de persistent, deci pe pielea mea a stat foarte mult timp și mi se pare un parfum pentru primăvară și vară sau pentru tot anul, pentru persoanele care iubesc parfumurile florale, moscate, ușoare. Un parfum feminin, floral, moscat, generic. Sper că nu vă supărați pe mine, cele care ați testat parfumul acesta sau, nu știu, vă place foarte mult, așa mi se pare mie, pentru că e un parfum floral, sigur mai am în colecție câteva în genul ăsta, adică nu e nimic nou pentru mine, pentru mine mă refer. Și mi-am notat eu aici că se usucă floral cu un trandafir tânăr, gen Chloe. Deci așa se usucă parfumul, a persistat bine pe pielea mea, sticla este superbă, este o sticlă foarte elegantă și foarte frumoasă în care eu aș fi pus altceva. Mi-am mai notat că după câteva ore nu mi-a plăcut cum s-a dezvoltat. Am simțit ceva medicinal. Da, se simte trandafirul acela tânăr, la un moment dat, el se deschide cu flori albe, eu am simțit acolo și niște flori galbene, cumva așa, ca și cum ar fi ilang-ilangul. Apoi se usucă floral moscat cu trandafirul acela tânăr, curat și la un moment dat miroase ciudat pe pielea mea. Nu știu, poate în genul ăla de Ambroxan sau ce am simțit eu așa prin alte parfumuri și m-a deranjat. Deci nu îmi place acest Million Gold. Million Gold. Nu. Nu este pentru mine. Nu mi l-aș cumpăra nici pentru perioada caldă. În momentul acesta nu mi-aș cumpăra niciunul dintre cele 4 despre care v-am povestit.
Barenia este interesant, dar nu este chiar 100% ce vreau eu acum. Poate la un moment Sper dat, că v-a nu se plăcut știe. clipul Clipul acesta, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să împărtășiți și cu prietenii voștri, să lăsați un like și puteți să vă și alăturați dacă doriți să intrați în comunitatea de membri și doriți să susțineți acest canal în curând. cu un video nou. Aștept cu mare drag comentariile voastre. V-am pupat! Pa, pa!